Salutare tuturor! Am să continui șirul de înregistrări. Cred că le voi pune sub tema ce nu este iubirea. Și astăzi mi-a venit frecvent în minte un aspect legat de ce nu este iubirea, mai ales în relație cu banii. Pentru că, da, trăim într-o lume în care materialul primează și în care, constat eu, întâlnim două extremități, cel mai frecvent. Acei oameni care consideră că iubirea nu are nicio legătură cu banii și promovează, sau mă rog, cred exclusiv în perspectiva romantică a iubirii, care este doar trăire, și chiar resping ideea de bani. Și extrema cealaltă, care este foarte populară, mai ales în rândul tinerilor și a noii mentalități, în care banii sau materialul este un mijloc, poate chiar primordial, sau de a gândi și de a pune în viață iubirea. Înainte de a înșirui gândurile așa cum vin, vreau să vă spun că eu însă mi-am o relație destul de confuză și cumva de respingere cu banii în general, tocmai pentru că întotdeauna am fost mai degrabă atrasă de partea de simțire și niciodată, de exemplu, n-am știut să fac bani. Adică mereu mi-a fost jenă să cer bani celor care solicitau consiliere. De cele mai multe ori am făcut-o voluntar, n-am niciun regret pe asta, pentru că, mulțumesc la Dumnezeu, niciodată n-am fost în situația în care să fiu săracă, ca să zic așa. Chiar sunt binecuvântată. Doar că sigur că am început să-mi pun întrebarea de ce resping până la urmă ideea asta de bani. Și explorând un pic și unele păreri, am ajuns la concluzia, mi-a aplicat foarte bine părerea și opinia următoare: banii sunt o formă de energie, ok? Sunt o formă de schimb. Pot fi un mijloc al iubirii de sine, atunci când investim financiar în nevoi ale noastre, în funcție de preferințe și de ce ne atrage, începând de la, știu eu, bani, machiaje, noi ca femei, bărbați, mașini, știu eu, case și așa mai departe. Deci banii sunt o formă de investiție energetică în noi înșine sau în ceilalți. Vedem bine că există așa o atitudine materialistă în ce privește iubirea, în care bărbații, cu cât sunt mai potenți financiar, cu atât au șanse să atragă mai multe relații sau femei în viața lor. Dar eu cred că este mai degrabă o chestie de modă și de ce promovează societatea în care trăim, pentru că așa este. Cumva banii sunt un lucru concret, oferă imagine, oferă siguranță, de multe ori sentimentul de siguranță oamenilor. Și da, de multe ori uite, acum mă gândesc că sunt un subiect foarte frecvent în cupluri, mai ales în cele care constituie familii și au copii. De multe ori discuțiile se învârt în jurul a cât mă iubești prin banii care aduci în casă, prin cât investești în copii. Dar, fundamental, mă întorc iarăși la această idee: banii sunt o formă
de energie și un schimb, dacă vreți, care este receptat de fiecare așa cum este sistemul lui de valori. Desigur, sunt multe femei, parte feminină din relație, care cumva, pentru că de la mama natură, să zic așa, noi femeile suntem, sau de la Dumnezeu, da? Noi femeile am fost create și dintotdeauna de când lumea asta să oferim emoție și să oferim un spațiu al stabilității, al familiei, al creșterii copiilor, da? Și cumva menirea noastră dintotdeauna ca femei nu s-a legat, deci menirea esențială nu s-a legat de a aduce venit la modul stabil familiei. Și atunci, da, cumva partea asta a revenit dintotdeauna bărbatului și atunci, în momentul în care bărbatul este potent sau stabil sau livrator bun financiar, este o formă prin care femeia se simte iubită, ok, și apreciată. Da, mă uit la, foarte frecvent am și în cabinet discuții cu tineri, în special cu băieți care sunt cumva dezamăgiți pe ideea de relații, cumva spunând că ei, nu am mașina pe care femeia de care îmi place și-ar dori, sau nu am suficienți bani în cont ca să îi furnizez ce știu ce. Eu cred că mai degrabă este un mod al băieților, al bărbaților de a se ascunde, de a-și limita energia pe care o pot oferi altfel, dacă financiar nu sunt, știu eu, foarte stabil sau foarte, nu au un cont foarte mare. Este doar un mod de a justifica respingerile din partea femeilor. Da, pentru că le este greu, este dureros să accepti o respingere și atunci o transformi în despre celălalt, despre ea, e despre ea care vrea bani, vrea mașini, vrea ce știu ce mai vor fetele din ziua de azi. Dar eu cred că relația respectivă nu e menită să fie, adică nu în momentul în care respingerea vine, nu vine neapărat pentru partea financiară, vine pentru că nu există atracție sau nu există încredere sau whatever. Nu trebuie să fie neapărat despre propria persoană, despre ceva ce nu există în propria persoană. Poate să fie despre cealaltă, despre ea, despre celălalt, da? Adică pur și simplu nu este pregătit, are diverse motive, dar este important să nu ne grăbim atunci când suntem respinși că o relație nu poate să înceapă sau nu are șanse, nu primește o șansă, că este despre bani sau este despre partea materială. Ce mai constat și iarăși este un aspect pe care și probabil că o să mă apropii de încheiere, repet, am totuși o problemă cu timpul filmulețelor mele. Constat o tendință a femeii moderne, ca să zic așa, de a fi independentă financiar, de a avea proprii bănuți, tocmai pentru a-și câștiga independența propriei vieți, ca să zic așa. Și nu este neapărat despre bani, este mai degrabă de a ieși din acea cutiuță în care femeia este un fel de bun, nu neapărat bun, un fel de posesiune a bărbatului, adică
este acolo în imaginea lui socială, alături de mașina lui, de jobul lui, de felul cum arată, știu eu, femeia lui este un alt bun și cred că femeia, chiar dacă nu îi se spune și nu îi se adresează în felul ăsta, simte asta și independența financiară a femeii moderne, ca să zic așa, cred că se leagă mai de mult de aspectul ăsta, mai degrabă de aspectul ăsta, că de a ieși emoțional, din a fi un alt check list a bărbatului. Am mașină, am femeie, am casa mea, am posesiunea asta, ok? Categoric că asta nu înseamnă că a căuta iubire înseamnă să încete să cauți bani, ok? Banii sunt cei care ne asigură o anumită stabilitate și o anumită împăcare, liniște, dacă vreți, cu sine, doar că atunci când ei devin un scop în sine, de fapt ne îndepărtează și ne îndepărtăm tot mai mult de ceea ce căutăm cu adevărat, și anume acea pace, cred că asta caută cei mai mulți oameni, acea pace a unei existențe în care să fii mulțumit cu tine astăzi. De ce spun asta? Pentru că e dovedit și ați simțit-o și voi, de fiecare dată când îți atingi un obiectiv material sau financiar, știu eu, ți-ai terminat casa, ți-ai luat mașina dorită, e o metaforă care îmi place să folosesc foarte des, ca în basmul cu balaurul cu 7 capete. Tai un cap și mai răsar 2 sau 3. Deci în lumea asta financiară niciodată nu e de ajuns dacă suntem focusați exclusiv pe ea și cumva banii sunt mijlocul concret prin care cumva ne oferim iluzia asta că când voi avea bani de ajuns, voi fi de ajuns. Nu. Eu cred că suntem fundamental de ajuns pentru noi și pentru ceilalți în momentul în care apreciem cu adevărat ce avem astăzi, aici și acum. Că e vorba de relații care ne împlinesc, că e vorba de aspecte materiale care ne împlinesc, că e vorba de, știu eu, jobul visat sau de înghețata de care te bucuri în acest moment. Asta este ce fundamental căutăm. Sper să aibă un pic sens pentru voi ce am înșiruit eu aici. Am ales subiectul ăsta pentru că nu mi-a venit concret nicio altă sugestie din partea voastră. Ba da, mi-aduc aminte că Mihaela a zis ceva despre relația cu fiicele sau cu copiii noștri. Urmează, doar că astăzi am considerat că asta ar fi o temă care s-ar putea să vă trezească interesul. Vă doresc o zi cu bine și ne vedem curând. Mai aștept câte un feedback de la voi. Cum găsiți prezentările mele. Zi cu bine!